Ce vrei, mă, și tu? Le-am făcut de aparat cum se urcă. Dar ce filmezi acum? Pe tine, pe tine. Asta nu. Așteaptă primăvara. Stai ușor, mă! Dar la ce dai foc, Oti? A? La ce dai foc? Ca să bubuie. Ca să moaie cauciuc. Ai șufă, da? Da. Hai să mă și pe mine înapoi. Hai cu toții să luăm mașinile de jos. Da. Otis, mai trebuie mustața? Nu merge Ote așa. E prea puțin spray. A? E prea puțin spray, nu mai e spray. Ia, uite, ia-o pe asta. Hai că rămân fără film. Vino din coace, din partea asta la altă. Bate vântul încolo, vino aici, unde e Cristi. Atențiune! Gata. Hai, bat! Doctorul la intervenție, la mlaștină. Hai să împing și eu. Ce-i față? Nu se mai mișcă niciun. Nu? Sigur? Ce? Unde trei? Ce? Stai să fac joc. Cum vă simțiți în aceste momente de panică? Hai, hai cu înapoi. Hai cu înapoi. Da, așa. Adică. Bine, dottore! Frilandero! Victor Manea! Băi, pilot de devenire. Dottore! Fă-mi un semn al dragostei cu limba. Uite, vezi, sunt copii cu săniuța, te trăgeau ei dacă era problemă. Tragi mai în față. Auzi, tata m-a tras Tragi mai în cu față. mașina, Da? acolo jos. Bravo, bravo. Eu în 20 de minute și am loc. Băi, ia asta. Gata, cameramanul. Ce mișto se vede numai de mașină.
și nu se văd. Prima și prima dată trebuie să mă tragă pe mine. Uite puțin. Merge. Ai un copac în spate, bă! Dacă e învățat-l! Hai mă, las că-ți mulgi, hai! Domnul președinte! S-a scufundat utilajul! Dai un șoc peste cap. Au rămas frilanderele. Dai tare, rupe-i fâșul! Copacul, doctore! Haide, haide! Hei! Și! Încă puțin, încă puțin! Rupe-i fâșul! Rupe-i fâșul! Hai, Zoli, treci la apă! Hai! Băi, de ce noroc?